Mitropolitul nostru Bartolomeu, pe preasfinții noștri Irineu și Vasile, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Frații noștri, preoții românachii, diaconii, iaconii, monași, monahii, pe tot ce nu preoțesc, călugăresc, să-l pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Și pe cumpărătorii Sfintei noastre biserici să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe cei ce au adus aceste cinstite daruri și pentru cei pentru care s-au adus, vii sau adormiți, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Toate timpurile și din toate locurile, pentru pe câmpuri de luptă în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței strămoșești, pentru întrezirea neamului, pentru libertatea și demnitatea noastră, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Și Teofil arhiepiscopul și pe toți preoții care au slujit peste viacuri în Sfântă Biserica noastră și au adormit, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Mai dinaintea Domnului, părinți și frații noștri, moși, frați și surori, fii și fiice, soți și soții, pe fiecare după numele lor, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Și pe voi, pe toți, drept măritorilor creștini, care v-ați adunat la săvârșirea acestei sfinte liturghii, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cealaltă vreme a vieții noastre în pace și într-o pocăință o săvârși, sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere, neînfruntat în pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos în cer. Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea, pururea Fecioară Maria, pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă.
nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri, s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele Ponțiu Pilat și a pătrimit și s-a înglobat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a înălțat la ceruri și ședea de la dreapta Tatălui și iar